u7buy.com, locul de unde îți poți cumpăra coins la un super preț folosind codul de reducere CATA. Linkul îl găsești în descriere. Salutare, franșanții, la un nou episod de FC24 Pack Opening. Practic, cea mai importantă promoție anului, Team of the Year. Dar la seria, nu uitați să vă și butonul de like. E foarte important să vă abonați și legendar de important, dacă n-ați spus deja, să dați un follow pe Instagram. Și cel mai important lucru de pe planetă, folosiți codul de reducere către X.G pe PC Garage, indiferent ce vă cumpărați, jocuri extreme pe G2A. Și bineînțeles, dacă aveți nevoie de FC24 coins, pe u7buy.com, jocuri extreme pe G2A. Și bineînțeles, către pe Fortnite Shop, milioane de dolari, let's go time. Că am zis jocuri ieftine pe G2A de două ori, nu? Dar n-are nicio problemă, domnilor. Și foarte important să dați niște click-uri pe link-ul din descriere cu u7buy.com. De alta, da, mă ajută extendinul, domnilor, ca să mai mâncăm și noi o franzelă. Nici n-are rost să zic că aș vrea să împice din promoția asta. Probabil vă dați seama, facem și o analiză rapidă și corectă a acestor jucători importanți, domnilor. Mbappe, marinarul care ar intra perfect în echipă, dar începem cu regele, domnilor. Ăsta ar vrea să împice, de cât să împice Vieira cu Hansen, cu Haaland, cu Ionica Messi și Mbappe, toți la un loc. Aș prefera să împice direct R9-ul, dar na, cine are norocare, cine n-are lemnii de foc, lemnii și avionii. 5 cu 5, hai cu medium. Nu mai țin minte exact dacă prime-ul lui are medium cu medium la work rates, dar arată nebun, uitați-vă și dinamica. Ce să mai vorbim, mă, nene, mă. Și aici nu prea are rost să discutăm, adică e cardul ideal, e bun, strikerul suprem, viteză, shoot, fizic, tot ce vrei, practic. Mai are și două playstyles aici, cred că au făcut un pic de manevră ei sports, eu doar numai din asta cum zice, quick step, sincer asta cu lebenița, nu-i cine știe ce, mai ales că nu are parcă jumping, nu? Are numai optional jumping cu 6 heading accuracy. Dacă îi trântea o trivelă, o, nu știu, ceva fines, cred că era ultra mega OP, oricum, probabil cel mai bun card din joc. Nenia Vieira, probabil cel mai bun CDM din joc, medium high, 6-4, adică are 6 metri, 4-4, nu știu dacă mai avut 4-4 la vreun card, nici nu mai știu cardul lui de bază, n-are 3-3 cumva sau 3-4, habar n-am. Defending legendar, are chiar și agility și balance ok pentru înălțimea aia, are și un pic de shoot, physical aproape maxat, ultra mega forțichii, plus care două din astea extraordinare. Era extra mega legendar dacă îți iași un anticipate din ăsta basic, dar oricum, din nou, probabil cel mai bun CDM din joc, are și bateria la el, let's go time. Domnșoara Hansen, am pus cardurile în ordine în care vrea să le primesc, în afară de Mbappe, că nu puteam să-l pun pe bancă pentru că l-aveam deja pe Mbappe pe OTM. Domnșoara Hansen, care se nebunesc, m-a distrus la fiecare match, nu mai știu ce Hansen era. Cardul ăla roșu, pana aia, nu mai știu exact cum e. 5-4, 5-10, hai cu medium, shoot blană, face blană. Mă mir că, uite, exemplu, sunt câteva carduri care au așa, să zicem, mici probleme la un alt. Optional balance, fiind card tot, nu mă așteptam la asta. Mai e și domnșoara Smith, dar nu mai știu cum o cheamă, Smith și încă ceva. Și are doar 80 sau ceva în genul la composure. Și acolo nu mă așteptam, are și passing, are și physical, tot ce vrei de la un right winger, are și chestia asta care e super OP, bineînțeles, Rivela. Când dă asta de la distanță, ei dus totiche. Bun, Hoclandinho, care o să fie extraordinar pe striker, 4-5, dă-ți seama cum dă asta cu ambele picioare, cu șutul aproape maxat, uitați-vă ce șut are. Pana mea, frate, pana mea, ar fi extra mega legendar și ăsta. Evident, o să fie mai greoi, 99 strength, 99 aggression, 99 jumping, 99 heading accuracy, mai are și prostia asta, la asta s-ar simți extra mega legendar aerial plus, zic eu, nu ca și la R9, n-ai cum să-l bați pe ăsta la cap, mai are și ciobăneasca, cu shoot-ul maxat, e show, hai să vă dă o chestie, dar 99 shot, wow, e dus, asta este. Bineînțeles, Ionica Messi. Nu știu exact de ce eu dat 5 skill moves la Ionica Messi, că n-am văzut niciodată mega skill move din partea lui. Mai degrabă îi dădea 5 whiff-uri, după părerea mea. Deci nici cu piciorul drept nu prea dă, dar să zicem. Pușca și cura o lată, medium low, 99 acceleration,
crescut ok, deși shot power-ul cred că e un pic cam micuț pentru Ionica Messi, tot timp mă refer. Passing blană, dribbling blană, physical ok, Pușcaș curaua lată să vină că-l bag titular la primul SBC. Hai că-l bag la primul SBC dacă ești. Îmi bag Marinaru, deja știm cum stă treaba. Nu știu dacă e mai bun ăsta decât R9, sincer. Discutabil, dar totuși cred că R9 ar trebui să fie atacantul suprem în jocul ăsta. Mă, nu, îmi bag Marinaru destul de OP în fiecare an, că așa e făcut să fie. Are și vrăjel de astea două, o să fie extra mega legendar, având și trivela plus, racheta după el. Ce să mai zic? Îl am în echipă să vină. Cred că trebuie să-mi... Ba, nu, atât. Nu mai avem nimic să analizăm. Era interesant dacă zicea 5 cu 5, atunci chiar era un pic de rival pentru R9. Hai să vedem, domnule. Lăsați-mi un comentariu dacă ați primit cumva tot deja. Eu încă n-am deschis pachete și am speranță. Poate chiar îmi dă. Da, stai mă, nene, mă. Dar stai așa, mă, nene, mă. R9 Toti din preview pack. Dacă nu l-a dat vreodată pe ăla de bază, clar mi-l dă pe tot. E bun. Nici nu fac griji. Ăsta e CDB sau ceva în genul, nu? Ba nu. Bowie. Salutare, nenea Bowie. Părul lui Guli cu părul ăla. 8 ball vrăjală. Ia să vedem, am o curiozitate. Avem pack-ul de 1 milion. Romos Nexus. Opa. Romanian Style. 30 coin pike. Bă, Icon. Bă, Icon, nu cred. Cum să-mi dea bă Icon din 3? Bă! What the fuck are you, man? Deci nu cred, bă. Tot ai când din primul pack, din third, bă, n-ai cum așa ceva, bă, frate. Deci nu ai cum așa ceva, băi, Zoli chiar revine la echipă, ungurul turbat. Din 30 coin pike, bă, nu cred. Și nici nu l-am pus acolo pe listă. Așa ceva, nebun e rău de tot. N-am început niciodată vreun episod în genul ăsta. Așa că o să zic că foarte important, domnilor, acest noroc vine 100% datorită celor de la u7buy.com, așa că dați un click pe primul link din descriere, domnilor. Dacă vreți cumva să vă cumpărați coins, dacă vreți să ajutați canalul să nu se ducă pe legea leu. Cum să dea, mă, tot ai când din 30 coin pike ești nebun? Cel mai ieftin pack pe care l-am deschis vreodată și îmi dă ceva. Ireal. Absolut ireal. 70 ceva de mii. Nu e așa scump, fiind totuși un tot icon, dar având în vedere că piața e destul de mortă anul ăsta, e extra mega legendar. Pe lângă asta are și dead ball-ul, deci lovituri libere legendare, 4 cu 4, și are finesse-ul, care poate nu mai e în halul ăla de OP cum era când era super mega blană, dar chiar și așa, mamă, friki ca curasi 99 toti. Mamă, cum dau cu ăsta în ei. Ce mai are? CF și ST. Opa. Penelopa dansează în curul gol pe deal. Asta înseamnă un singur lucru. O să treacă pe striker în locul unei acolo Muani sau trebuie să-l trec pe unei acolo Muani pe rămâ și să elimin l-am pe Zico și pe mai cine oare. Oricum clar titular, nici nu se pune problema de așa ceva. Nu-mi vine să cred, mă. Din 30 coin pack. Bă, chiar în halul ăsta nu mă așteptam. Sincer, mă așteptam să deschid pachete și să primez nimic. Că fiind Team of the Year, care e șansa să-ți dea ceva? Bă, dar din 30 coin pack. Și pe lângă asta îmi dă și tot icon. Adică putea să pice, cred, orice icon. Nu cred că-s numai tot iconurile în pachete în momentul ăsta. Deci nu-mi vine să cred așa ceva, mă, nene. Ireal, domnule. Ireal. Și nieță. Deci da. Ori renunț la govulă. Dar renunț la govulă, măie nene, mă. Mamă, ce la fix o venit ăsta, nu cred. Și-l dau afară pe govulă, că ăsta e mai bun decât govulă în bandă. Cred. Domnul govulă, e suni o vere. Deși îl pot juca și pe Zoli în bandă, nu mă, că trebuie să joc striker, că arată prea bine cardul. 4, 4, 5, 6, nu știu ce body type are. Shoot-ul blăniță, mamă, cum dau peste ei, ești bun. Ok, s-ar putea să facem un live ceva zilele astea, vedem. Zolica e Hunter, clar cred. Sau poate... Hai că nu-i dau încă. S-ar putea să aibă nevoie de ăla cu physical. Păsăroiul. O să văd. Trebuie să mă uit pe footbin. Meh.
Mamă, cum arată Zoli în echipă cu două trade-uri din alea ești nebun. Bestial total. Acum trebuie să mai înlocuiesc pe ăștia doi aici. Pe Nenea Rize este echipă de mare angajament. Bun, foarte bine. Hai să mergem mai departe, că cine știe, poate vine și un Toti de la alt. Românul e român, ești nebun. Numai ce am luat Toti din 30 coin pike și mai vreau. Mi-e foame. Ireal. Fii oare bustate pachetele, mă, nene, mă? Sau chiar a fost norocul vieții și asta este, în loc să-l consum pe loterie, bag și-o la 6 din 49 să câștig, am prins direct icon pe FIFA aici. Ireal așa ceva. Cum să-ți dea, mă, din 30 coin pack? Ăla e ultimul pachet din care mă așteptam să dea vreodată ceva. Salutare, pa! Mai am și un pachet cu 51 de jucători, parcă am băgat un jucător de 89 ca să-l iau ăla. La ăla aș vrea să ajung dacă se poarte. Ok, nu-i pe aici. Ia mă să dăm. 78x2, tot. Ok, Portugalia, rămă. Nu știu cine e, dar probabil că e Rafael. Dar nu mă, joau Mario. Tavanie, mersi. Am totuși 100 de spații ocupate. Nu știu dacă mai avem vreo șansă să facem. Opa! Oh, am crezut că iar îmi dă ceva, ești nebun. Iar mi-am luat țapă cu vrăjala asta. Cine, mă, nene, mă? Domnșoara Peterman. Ai când din 30 coin pike, ești nebun. Când vreodat, bă, băiat. Salutare, pa. Salutare, pa, și vouă, că n-am ce să fac, am 100 de spații ocupate, domnilor. Deci chiar nu vine să cred, ești nebun. Deși, pa, n-ai un card pe FIFA, adică nu e ca și cum am câștigat la loterie și stau pe spate toată viața de acum înainte. Dar chiar și așa, bă, nene, bă, să-ți dea, mă, din așa ceva. Dacă îmi dădea dintr-un pachet, e 100 de mii sau ceva, ultra, 83x, nu știu cât e. Știam, bă, ok, un pachet extra mega legendar. Dar chiar în halul ăsta, mă, nene, mă, din 30 coin pike, nu vreodată. Asta e cel mai bun pachet pe care l-am deschis. De fapt, da, raportat la calitate-preț și ăsta par cel mai bun din istoria FIFA-ului, ești nebun, de când mă joc. N-am prins niciodată dintr-un pachet mai slab. Mai rămâne să dea din 10 coin pie. Ok, Spania, CM, nu-i nenea Paralization. Este domnișoara Paula Fernandez. Să rămânușițele domnșoara. Lăniță. Salutare. Doamne fere, bă. Acum stau și mă gândesc. Voi vă imaginați că exista o șansă foarte, foarte mare, având în vedere că nu sunt multe tot icon pack, tot icon jucători, să pice R9 dintr-un 30 coin pack. Voi vă dați seama cum era. Vedeți, mă aruncam pe geam de la parter. Să nebunesc. Well, eu... Când te aude jocul că vrei să te lași. Ia și tu cu metre, să vezi că e bine pe FIFA eSports în game. Haide, mai joacă un pic. Vă dau unde e pachetul ăla, mă. Poți să-i schi și eu vreo 2-3 la rând, așa, direct. 82+. Ia vezi, mă, că și tradable. Canada, CM, domnișoara, da, am uitat cum o cheamă. Hai, domnișoara, la dans. Schmidt. Domnișoara Schmidt. Am mai mult anume din nemțelău decât canadian. Ok. Poate ceva ăștia. Un K. După episodul ăsta, promit că o să fac spații pe mari. Deja sunt pe spații cam mult. Premium X-Player Spec. Puteam să iau țeapă și aici, dar am fost atent. Striker, Cardiff City. Este nenia Robinson. Iau. Zoli nebun a venit la club. E fere, mă, nene, mă. Zoli nebun. Eu spun să dea loviturile libere cu 99 din ăla și 3-2 pentru lovituri libere. Prime X Player Spec. Nemția. CDM. Andrei Popa cel voinic cumva. Arnold, mă. Am crezut că e chiar el.
Am uitat cum arată nenii Andri Popa cel voinic. Ușoara Becio. Cam atât. Baidu. Un card de la Manchester City mai nou, care am văzut că e trending. E și scumpicel. Opa. 5 attackers. Ia vezi mă că am primit unul din ăsta moca. Ok, Curugol. Portugalia left winger. AC Milan. E walkout. Bun. Vine Rafael. Nu cred că are... Dar chiar mă, unde sunt toti onorabilele alea? Nu trebuia să fie prima dată toti onorabilele și după aia cârțari ăștia? Poate primea și asta o onorabilă ceva. Uș, uniform, let's go time. N-am nici dubluri, a venit și nenea Sensiu, fratele. Altceva mă, nene mă? Altă viață pe EA Sports FIFA țână game. Dar unde-i pachetul meu cu 51 de vrăjeli? Prime Gold Players Pack. Brazilia, center back, Chelsea. Este nenea Gabriel. Grabiel. Salutare, parcă îl mai am. Intră direct la Pixeleanu. Domnișoara Bans. Face și un ban cistic corect. Bă! Eu imediat îl termin pe Oisebiu aici, domnilor. Asta nu prea îmi place. Cred că o să trească să-l trec până la urmă în bandă totuși pe Zoli. O să fie un pic de complicăciune. L-am pe Mbappe, care n-are left midfielder. L-am și pe cumătru, cum îi zice? Colomuani, care are numai râmă. Deja se complică un pic treaba. Dar nu-i problemă. Dar clar o să ajungă să fie Zoli în bandă. Din păcate, dar aia e. Descurcă el și acolo, zic, băia mare. Mare șmecher Barosan. Prime Gold Player Stack din nou. Vreau să ajung la pachetul ăla. Cam aia a fost pentru episodul ăsta. Oricum, neașteptat. Asta chiar nu mă așteptam. Îmi dea din 30 point. Fuck. Tot e icon. Bă, tot e icon. Hai, Gigele. Parangel, salutare. Ia să mai deschide ceva știi la capăt. Jumbo Premium Gold Pack. Belgic. CF Nenia. Nu-i Mertensson. La Arsenal. A, Trossard. Bun, și ăsta. Opa, Lompe. Charlotte. Granada, Tevezu. Ați plecat și voi. Aici. Avem și noi pachetul cu 50 și... Opa. Îmi place să văd din astea cu loan-uri. Andrei Quixel. McAllist. Uite acasă nenea. Hai nenea. Dăm și mie pachetul cu 51 de vrăjeli. Totuși am nimălă ăsta, mă, că nu vrea să-l dea nici cum. Prime Gold Player Pack din nou. Oare fi chiar la final pachetul ăla? Left midfielder, Bayern. Domnișoara Biul. 83 rating, ar trebui să mai am pe domnișoara Biul. Dacă n-am băgat-o cumva la zbâc. Facem și un ban cinstit. Let's go. Acum la aia, numai la aia mă gândesc. Am deschis pachet de 30 de coin și îmi dă tot icon. A blocat și jocul după ce am blazit mare icon. Asta este. Ia să vedem, hai că mai dăm și la un premium gold player pack 80 plus garantat. Penny Spain CM. Paralization? Nu. Iago. 84 parcă. Bun. Hai că mai deschidem că vreo 20 de la capăt. Eu sigur că mă duc la final și am pachetul acolo. E niciunul tradable. Hai Gigele, mișcă-te mai rapid, domnule Sergio. Am vrut să filmez la ora 8 ieri, dar nu a fost nicio șansă. Dar foarte bine că poate nu era acolo nenea Zolica. Dacă filmam fix când a început promoția. Nenea Borja Iglesias. Avem ceva pe aici. Hai Gigele.
la final direct. Trebuie să fie pachetul cu 50 de vrăjeli acolo. N-are cum. O insista, măi, chiar la final, ești nebun? America, goalkeeper, puru gol. Total neinteresant. Vanghelie. Kimpembe, Ozaurus Rex. Ok, nu mai știu, oare ăsta e ăla meu? Originalul nu. Nu trebuia să l-am totuși pe Kimpembe, tradable cumva. Parcă așa țin minte, că l-aveam tradable. Shadow. În cazul în care dau evoluție, aș fi vrut să l-am first owner. Știi cum e ce-o jucate. Da, mă, fix la final ești nebun. Jumbo Premium Gold Players. După care, ultimul pachet. Toni Grosso nu. Nenia Oviț. Gundogan. Cum era să prind și eu R9. Dar mai avem un pachet, cine știe ce se întâmplă. Poate luăm din primul pachet 30 coin pike. După aia luăm și din ultimul pachet. La România adevărați mai vrem este foame. Foame mare, let's go. Hai, pachetul cu 51 de vrăjeli. Să fie bun sau să nu fie bun, aceasta este întrebare. Bă, frate. Ceva e suspect aici. Unde e, bă, pachetul? Deci am băgat un jucător de 89 rating și nu mai am pachetul, frate. Ok, pot e data viitoare cu pachetul ăla. Mai deschid un pachet Rare Mega Pack atunci. Mi-au luat jucătorul de 89 și nu mi-au dat pachet. Nu o să mă enervez pentru că am primit din 30 coin pack. Hai că nu, da. Nu e frumos, domnilor, m-ați furat. Nenia Ludovic Orban. Bun. E ok și așa, ce să zic. Vorba românului. Au furat și ei, dar măcar au făcut ceva aici. Mi-au dat icon din 30 coin pack. E ok. Mă nebunesc. Am deschis pachetele cu gândul că îl deschis și la de 50 de jucători, în fine. Nu mai contează. Foarte bine cu datul icon. Măcar note cu promoția asta, care e cea mai importantă, așa la vrăjală. Îl băgăm înapoi pe Nenea Mbappe Marinaru și cam asta a fost. O să vină și Oisebio. Și vedem ce o să facem. Cel mai probabil aia o să fie schema. Unde ești, domnul Marinaru? O să ajung să joc cu Zolica în bandă. Că nu cred că o să-l las striker dacă vine Nenea, cum zice, Oisebio. Și vedem ce o să iasă, oricum care doar arată bestial, are și passing. Nu știu dacă o să-l afecteze faptul că n-are așa pace mare, dacă îl bag în bandă, dar vedem. Clar o să plece și Nenea Colomoane, din păcate, că n-am cum să joc și cu Mbappe și cu, cum zice, și cu Zoli și cu Oisebio, pentru că sunt doi, ce, nu, de fapt sunt trei striker care au numai striker și CF. Nu chiar, ăsta are left wing, dar oricum nu pot să pun left winger și right midfielder în aceeași combinație, din păcate. Dar o învea. Oricum nu e asta o problemă. Mie cuvine Nea Zoli. Vedem ce o să iasă. Cam asta a fost. Mersi fain vizionare, să aveți un super fain în continuare. Weekend demențial. Baftă la pachete să prindeți și voi măcar un toti Zoli sau care o fi cel mai ieftin toti din promoția tot. Hai, nu uitați. Foarte important să dați un click pe primul link din descriere. Cu u7buy.com. Dacă vreți să vă cumpărați cumva coin sau dacă vreți să ajutați canalul, salutare!